Salut, oameni buni! Mă numesc Marc și astăzi o să vă arăt cum să vă creați un cont premium de Minecraft. Bun. Intrați pe site-ul oficial, adică minecraft.net. Bun. Minecraft.net. Așa. Aici aveți Get Minecraft pentru 20 de euro. Apăsați acolo. Bun. Aici vă alegeți numele. Eu aici are rost Marc, așa. Aici țara România. Și așa. În postal codul postal, scrieți E3F. Îl tăiați tot codul și îl lipiți la QVV. Așa. Bun. În continuare ar trebui să aveți aici sus, în bara de sus, Store Minecraft, http minecraft.net/store/minecraft. După .net ar trebui să aveți un slash, îl lăsați, apoi restul tot tăiați, ștergeți, apoi scriem http://minecraft.net complete. Dacă vreți să vedeți exemplu, puneți pe pauză și apoi dați Enter. Scuzați, m-am încurcat un pic. Complete. Așa. Enter. Și cam așa ar trebui să-i... deci, dacă vedeți bine, aici a trecut de Creemos Icon, Bui and Round Code. A trecut. Și aici aveți Download and Install. Linia verde trecută. Și dacă nu aveți Minecraft, apăsați pe Download Minecraft for Windows. Cam așa. Eu nu mai este ales pentru că l-am deja. Bun. Cam atât pentru astăzi. Doresc o zi bună. Și da, like și subscribe. La revedere!